Trăim într-un spațiu-timp curb, ne spune Einstein. Dar ce îl curbează și mai ales cum? Urmărește videoul până la capăt pentru a descoperi răspunsul lui Einstein și a doua sa ecuație celebră. Maestre Panda. În seria deja începută a lecțiilor de fizică, în playlist, am văzut că spațiul-timp în care trăim este curb, având o structură geometrică precisă, descrisă de metrica sa G. Ea ne spune cum ne va trece timpul pe ceas, care va fi distanța dintre obiecte, precum și mișcarea corpurilor lăsate libere sau a unei raze de lumină. Un punct esențial este însă următorul. Cine curbează spațiul-timp și cum o face? Căci, până acum, noi am fost cei care am construit metrica în puținele exemple menționate. Cine este responsabil pentru curbura universului în care trăim? Nu vă gândiți la un creator. Rămânem în cadrul fizicii și aici vom căuta răspunsul. Pentru asta trebuie să ne imaginăm un univers cu două corpuri, unul masiv și altul mic, de probă. În explicația lui Newton, corpul masiv îl atrage pe cel mic și îl pune astfel în mișcare. În explicația lui Einstein, corpul de probă, cel mic, nu este deloc interesat de corpul masiv. El are o traiectorie dată numai de metrica spațiului-timp în regiunea în care se află. Să înlocuim acum corpul masiv cu un altul. Dacă înainte corpul de probă, cel mic, avea o traiectorie anume, acum el își va schimba traiectoria, pentru că este atras de un alt corp masiv. Clasic, am putea spune că forțele de atracție s-au schimbat. În gândirea lui Einstein însă, nu avem forțe și suntem obligați să admitem că s-a schimbat metrica spațiului timp curb din jurul corpului mic, odată ce acest corp mic are o altă traiectorie, pentru că doar metrica spațiului timp determină mișcarea corpului de probă, cel mic, așa cum am văzut data trecută. Cine a modificat această metrică a spațiului timp din jurul corpului de probă, cel mic, odată ce am adus alt corp masiv în apropiere? Răspunsul nu poate fi decât următorul. Chiar corpul masiv. Ce deducem de aici? Că metrica spațiului timp din jurul corpului mic de probă, cea care determină mișcarea acestuia, a fost modificată de către corpurile masive. În această figură este un exemplu. Aici am reprezentat în spațiu-timp cele două corpuri. Axa de spațiu este orizontală și cea de timp verticală. În mecanica newtoniană, partea de sus a imaginii, corpul masiv din stânga atrage corpul de probă din dreapta. În teoria relativității generale, corpul masiv deformează peste tot spațiul-timp, inclusiv în evenimentele unde se află corpul de probă. Corpul de probă va urma o geodezică temporală în acest spațiu-timp devenit acum curb și de aceea se va mișca. De remarcat că nu numai spațiul, ci întreg spațiul-timp este curb. Desigur însă, a spune că aceste corpuri masive sunt cele care determină metrica spațiului timp curb nu mai este suficient. Spre deosebire de multe dintre presupunerile de până acum, de data aceasta Einstein a trebuit să pună una pe creion și să calculeze ecuația ce ne spune cum este creată metrica G a spațiului timp curb de către corpurile masive pentru orice sistem de coordonate, T, X, Y, Z, mai mult, ales arbitrar. Ce a obținut? Cine curbează spațiul timp? Am putea crede că masele corpurilor masive. În fond, în mecanica newtoniană, ele sunt cele care determină forțele de atracție. Cu toate acestea, Einstein a fost pe deplin conștient de echivalența dintre masă și energie, pe care am discutat-o și noi în cadrul relativității restrânse. Dacă ele sunt echivalente, atunci putem folosi la fel de bine energia pentru a determina tensorul metricii G, adică curbura spațiului-timp. În final, Einstein a găsit că cea mai potrivită descriere o dă tensorul energie-impuls, a cărui formă o vedeți aici pentru un praf stelar în mișcare nerelativistă. Este o matrice pătrată, descrisă în cele 4 componente ale spațiului-timp, prima timpul și ultimele 3 spațiul. În fața matricei recunoaștem densitatea de masă ρ. Atunci, pe diagonală, în partea de sus, avem elementul predominant, densitatea de energie. Celelalte 3 elemente diagonale dau densitățile asociate impulsului, iar restul elementelor se asociază unui transfer de impuls și energie. Desigur, ca toate formulările, această matrice a tensorului energie-impuls ia valori diferite în evenimente diferite ale spațiului-timp. În final, Einstein a găsit forma corectă a ecuațiilor. În ele apare nu numai energia, așa cum este de așteptat, ci o mărime mai complexă, denumită tensor energie-impuls. Noua funcție este de fapt o generalizare a energiei și impulsului, fiind descrisă în orice punct din spațiu prin
densitatea de energie, densitatea de impuls și transferul de impuls pe diverse axe. Trebuie să spun că cea mai frumoasă descriere a proprietăților tensorului energie-impuls am găsit-o în cartea lui Landau și Lifshitz, Teoria clasică a câmpului. Vă recomand și vouă. Tensorul energie-impuls al materiei se pune apoi în așa numita ecuația lui Einstein, cea care ne arată cum energia curbează spațiul-timpul în fiecare eveniment al său. Ecuația arată așa. Recunoaștem în partea dreaptă tensorul energie-impuls al materiei, T, mu, miu, împreună cu constanta lui Newton G și viteza luminii C. În partea stângă a ecuației sunt elemente ce țin doar de curbura spațiului-timp, așa cum este metrica G, mu, miu. Indicii sunt pentru spațiu-timp. Celelalte două elemente se deduc din această metrică. Primul este tensorul lui Ricci, notat cu R, mu, miu. Al doilea este curbura scalară a spațiului-timp, notată cu litera R. Pentru completitudine, aceste două elemente se calculează din metrică prin intermediul simbolelor Christoffel gamma, a căror formulă am arătat-o în episodul precedent. Ce ne spune atunci ecuația lui Einstein, pe care o mai arăt odată aici? Că metrica spațiului-timp, adică curbura sa, este generată de către tensorul energie-impuls al materiei care se află în acel spațiu-timp. Einstein a fost foarte încântat de ecuația descoperită de el, deoarece are o formă covariantă. Simplu spus, descrierile sunt realizate prin intermediul tensorilor, care, pe lângă forma matricială, au relații de transformare bine definite de la un sistem de coordonate la altul. Ecuația lui Einstein, cea mai importantă din teoria relativității generale, confirmă faptul că legile fizicii sunt aceleași indiferent de ce sistem arbitrar de coordonate alegem. Einstein a fost foarte încântat de acest aspect. De aceea, și noua teorie se numește teoria relativității generale, spre deosebire de teoria relativității restrânse, care se aplică doar sistemelor de referință inerțiale. Așa cum spuneam, i-a luat lui Einstein aproape 10 ani de eforturi intense să descopere ecuația ce-i poartă numele. A fost însă altcineva care a găsit aceeași ecuație în același timp, doar că lui i-a luat mai puțin de un an. Este vorba de David Hilbert. Acesta a fost unul dintre cei mai mari matematicieni ai ultimelor 2 secole, cu contribuții importante, nu numai în matematică, cât și în fizică. A trăit în aceeași perioadă cu Einstein, pe vremea când acesta din urmă căuta ecuațiile care acum îi poartă numele. Atras de problemă, invitându-l chiar și pe Einstein la Göttingen să țină câteva seminarii pe marginea problemei, Hilbert a ales o altă abordare, una în care nu tensorul energie-impuls joacă un rol determinant, ci principiul acțiunii minime. În viziunea lui Hilbert, un matematician, soluția problemei metricii spațiului-timp trebuie să fie una geometrică, axiomatică și generală. După mai puțin de un an de căutări, el a găsit ecuația corectă, se spune cu doar câteva zile înaintea lui Einstein, care o căuta deja de mulți ani. Deși Hilbert a fost mai rapid, el nu a pretins niciodată vreo prioritate asupra acestor ecuații, pentru că, după cum el însuși a recunoscut, și-a construit soluția pe fundamentele deja formulate de Einstein. Totuși, Hilbert a realizat importanța matematicii în noua fizică ce se dezvolta, unde matematica devenea din ce în ce mai complexă. Se glumește că atunci ar fi afirmat: fizica a devenit prea grea pentru a fi lăsată pe mâna fizicienilor. Și asta a fost lecția de astăzi. Dacă vreți să reiau lecțiile de fizică, scrieți-mi în comentarii. Pe cele vechi le găsiți în playlistul Lecția de Fizică. Până data viitoare, vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care ne susțin pe Patreon și aici devenim membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presură, Voice School și vă doresc numai de bine. La revedere!